Aqui? Ai, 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 ai. Isso aí, tata. Ce zici tu? Hai să mai facem așa. Haide, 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 haide. Să gâdi el. Hai să gâdi la o fată așa. Tati te gâdi la cu nasul ăsta mare. Așa, tati, uite așa. Așa e. Așa e, tati. Da? Ce zici? Gâdi-l fata, uite așa. Uite așa, uite așa. Așa am gâdi-l fata noi. De așa, tati. Da? Da? Hai să mai cântăm. Ce faci, bă, unde te uiți? Te uiți la mine, tati. Bă, tata, aici eu. Ce fac? Hai să ne jucăm. Haide, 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 haide. Haide, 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 haide. Hai să ne jucăm. Hai să ne jucăm. Hai să ne jucăm, să ne jucăm, să ne jucăm. Hai, ne jucăm așa. De așa ne jucăm noi. Uite așa, tati, uite așa, uite așa, uite așa. Ce zici tu? E bine? Ia zi, tati, e bine? Ha? Ha? Zi, mă. Nu vrei să vorbești acum? Ha? Așa, pe zi așa, uite așa fac. Mea, mea. Mea, mea. Mea, mea. Mama. Mama. Mama, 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 mama. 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 Mama, mama, mama. Mama, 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 mama. Sai, mă poți? Mă poți, tati? Ia zi, tati, mă poți? Ha? Mă poți, mă? Ha? Da, mă poți? Aha. Așa, tati, așa, hai să plecăm. Așa, tati, așa, așa. Așa, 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 așa. Așa, așa. Așa, tati, nu? Așa, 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 așa. Uite așa. Uite așa, uite așa, uite așa, uite așa. Așa. Hai, nu povestim. Da? Povestim, tati. Hai, zi, tati, să mai povesti eu. Mea, mea. Mea, mea. Mama. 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 Unde-i mama? Unde-i mama? Unde-i mami? Ce-a la aparat, tati. Unde-i mama? Daria? Ciuca? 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 Ce faci? Pedalezi? Pedalezi? A, mami. Pedalezi? Oh, mă, puciuco. Mă, pintico. Mama. Mama. Ce-a văzut? Ce-a văzut? Ce-a văzut tu? Ha, mami. Ce-a văzut? De pedalez așa.
Ești la baie? Ha. Parcă ești la not. Pit, pit. Meme. Meme. Zi, mama. Alo, mai prins de aparat. Te-a gândit, tati. Nu te-a gândit. Tati. Hello. Ce mă, tata? Nu mai convine să mai jucăm noi doi? Haide, ți-a văzut acolo. Mă, uită-te și la mine, mă, tata, mă. Mă, tata, mă. Ce faci? Hm? Tata, ce faci? Ce? Nu mai poți să mai jucăm amândoi? Uite așa, uite așa. Uite așa, uite așa, uite așa. Așa, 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 așa. Au? Ce, tati? Au? Da? Ce, tati? Ce? Hm? Ce, tata? Da? Ce zici tu? Aoleu, ce vrei să-i fac eu lui mami? Să vezi să-i fac eu dacă te mă supă ăla. Nu, tata? Ușor, tata, ușor, aoleu, aoleu. Nu trebuie să te zici așa. Aoleu, ce faci? Vezi să te ridici? A, vezi să te ridici? Ia ridic-o. Aoleu, aoleu. Hai ciuși, mama, hai. Hai ciuși, bravo! Așa, tati, așa vezi. Ia, mama! Ia, mami! Bravo. Poți să mai ții. Nu-i bai. Tata doare spatele. Cum să o duc mai că o doare că stă? Zi, mai prinde-mă, tati, odată. Mai Hai. prinde-mă. Hai, tata, hai. Hai, mama, ciuși. Hai, dai ciuși. Ia că mere cu curul. Tati, ține culețul ăsta bine acolo, așa. Uite așa, tata, punem fetița aici. Pe ăla. Așa. Hai, da, tata. Hai. Sa, tati, bravo, bravo. Ceau, mami. Bravo, tati, bravo. Ceau, mama. Bravo, tata, bravo. Ceau, mama. Gata, tati, haide jos. A fost Bravo. bine? Bravo. A fost bine, tati. Zi, mă păcut, mă Hai. aveau. Mă vei, tata, hai. Mă aveau. Ceau. Ciao, tati. Mama. Mama. Ai, mama. A, mami. Unde vrei să fugi? Ai văzut? Vrei să Eu mergi dădea să jos? margă. A, Ea tati. dădea să margă. Unde mergi, mami? Unde mergi? A, uite ce frumoasă ești. Te faci vedetă. A, cumpa. A, mami. Ceau. Ceau, mama. Ceau. Mama. Mama. Ce mare par la cameră. Ceau. Frumusețe. Popusico. Da, mă. Papusica, o mama sau o tata sau o dauși. Sau dauși. Sau dauși. Ai o dauși, da, cu aptiucu. Mai știi? Cum zice dauși că face aptiucu. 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 Gata cu filmarea. Gata. Ceau. Așa, mami, fă ceau. Fă ceau. Ce se vede? Ce se vede? Fă ceau, momo. Fă ceau, ceau. Ceau, ceau. Ceau, ceau. Ce serioasă stai. Fă, mă, ceau.